It was at this moment that he knew. He fucked up. Ce smeși, mă, a? Că ați făcut un smeș acum aia. Sincer, e mișto tipă. Hei, drăguților, bine ați revenit la un nou clip la mine pe canal. Astăzi sunt alături de Alexandru. Hei, bună, respect! Ce te-am rugat eu pe tine să nu mai faci așa? Dar nu am făcut nimic. Dar te-am văzut cu coada ochiului. Așa, revenind, astăzi o să facem Smash or Pass. Cu iubitul te bat. Mă supăr pe tine. Astăzi o să facem Smash or Pass și este primul Smash or Pass de la mine de pe canal. Deci nu uitați să dați și voi acolo un like, să dați un comentariu, să dați un share pe Facebook, să ne lăsați și nouă un follow la mine și la Alexandru pe Instagram. Pe mine mă găsiți Alecuina și Alexandru este acolo AB. Și pe TikTok la mine Alecuina la fel și la Alexandru tot așa acolo AB. Și să-i dăm drumul challenge-ului, cum s-ar spune, mă, băieții. Deci hai să facem acolo 20.000 de like-uri. Așa să facem. Deci eu am ales câteva fete, nu mai Iată, foarfe ce hârtie, bossule, hai să o dăm, ești nebun. Hai că oricum te bat la toate jocurile, hai. 3, 2, 1 și 3, 2, 1 și Bă! 3, 2, 1 și ha! Bine, tu ești primul. Au, nu mă lovi. De fapt, eu... Oare cine o să fie? Cine să fie, mă, că-s fut. Am ales aici un armasar al acestui YouTuber românesc. Un om cu milioane și pe YouTube, și peste tot, și în bancă, și cont bancar și tot ce trebuie. Gami!